Iar acum o să încep să număr. 1, 2, 3, 4, 5. Te-ai conectat. Te-ai conectat la eter. Să-mi spui unde ești, Adrian? Da, sunt într-un spațiu undeva în afara Pământului, dar Ok. percepția supraspațiului este de... Văd conexiuni, deci nu văd un spațiu. Percep că e Pământul undeva în fața dreapta. Conexiunile Pământ, Soare, Lună, conexiuni multe. Merg în toate direcții. Ok. Bun, Adrian. Iar acum, ceea ce vreau să faci este să mergi rapid la familia ta de suflete și când ajungi acolo să-mi spui. Super. Cine te-a întâmpinat? 5 suflete și ghidul meu. Ok. Restul de suflete din familia ta de suflete, unde sunt? Nu le percep. Acum. Întreabă-te, rog frumos, ghidul tău, unde sunt restul de suflete? Spune că sunt importante pentru a le percepe acum. Sunt importante pentru a le percepe acum? Nu sunt. Ah, ok. Bun. Îmi dai voie să vorbesc cu Sancturias? Da, El e ghidul tău, nu? da, Ok. Sancturias, mă auzi? da. Salutare. Bună. Ce ai mai făcut, bă, tati? Am grijă de ei. Mhm. Nu are rost să mai zic, pentru că știi că avem nevoie de ajutorul tău pentru a rezolva anumite probleme. Ni-l acorzi, da? Ai Da, timp. da, sigur. Ok. Dar înainte de asta am o întrebare personală. Dacă eu, de exemplu, aici în viața de pe pământ, am un examen de dat, pot să apelez un examen de dat la materia matematică. Pot să apelez la spiritul lui Einstein, care a fost cât de cât ok în domeniul matematicii, să mă îndrume într-un fel sau altul în timpul examenului? Poți, dacă ți-e destinat să iei examenul, va avea efect. Dacă nu, nu. Ok. Cum ar putea să mă ajute pe mine Einstein să iau acel examen?
Dacă e un examen foarte important și ți-e destinat să-l iei, poți prelua din cunoștințele lui, să-i ceri să-ți dea din cunoștințele lui. Cum să fac acest lucru? Să te conectezi cu el. Ok, dar eu în timpul examenului sunt conștient. Cum pot să fac această conexiune când sunt conștient? Poți intra într-o stare de liniște înainte de examen și să faci conexiunea mentală pentru că ea se va realiza. Adică, practic, trebuie doar să mă gândesc la el? Da. Bun. Și dacă eu nu știu o boabă din materia aia, practic, când eu pun mâna pe foaie cu pixul în mână și încep să scriu, practic o să scrie el în locul meu sau cum? Poveste. Trebuie să fii Ok. dedicat. Trebuie să fii dedicat. Dedicat cui? Matematicii. Să iubești. Deci nu poți lua așa un examen și tu să fii praștie. Da, ai cunoștințe și ți se pot da mai multe cunoștințe, dar tu trebuie să știi despre ce e vorba. Bun. Atunci nu poți, practic, dacă nu știi nimic, nu ți-e destinat să iei examen. Nu asta spuneam că trebuie să-ți fie destinat. Greșit. Îl plătesc și tot îl iau. Și atunci mi este destinat sau nu? Depinde. Depinde de ce. Dacă plouă sau ninge. Să ți-o spun. Cum? Asta nu pot să ți-o spun. Și dacă ai putea să mi-o spui, ce mi-ai spune? Nu ți-o spune. De ce? Pentru că nu vreau să-ți modific destinul. Pe oricum nu poate nimeni să modifice destinul. Încalc legi universale dacă o fac. Bă, cine a inventat porcările astea de legi? Bun. Hai să-ți dau alt exemplu. Dacă eu vreau, mi se pune mie pata să cânt la un flaut cu gușă. La cine pot apela să mă învețe? Îl chem pe Mozart? Sau pe Pamela Anderson? Cine vrei. Cum Santurias. Ok, nu mai lămurit deloc. Bun, trecem la treabă? Da. Super. Ceea ce vreau acum este să-l iei pe Adrian și să mergeți la ghidul spiritual al Liviei, pentru care trebuie să lucrăm în seara asta. Da. Ok, lasă-mă cu Adrian, te rog. Adrian, Da. să-mi spui unde ajungeți, cum ajungeți.
pe niște scări Poftim? care am ajuns la niște Da. scări care duc la o clădire. Cum arată acea clădire? E albastru. Ok, este o clădire la etaj, este o clădire mică, este o clădire cu coloană. Are coloane la intrare după scări. Unde Ok, niște mai și sunt uși acolo. poftim? Ce sunt puși acolo? Sunt niște uși. Ce culoare au acele uși? Maro, Ce culoare au clențele de la acele uși? aurii. Ok. Intră, te rog frumos, în acea clădire dacă trebuie sau dacă nu, mergi unde este situat ghidul spiritual al liniei. Aici Poftim? e un bărbat. Ok. Cum arată? Tânăr cu părul negru, îmbrăcat în albastru. Ok. Cât de tânăr? A 30 și ceva de ani. Cum se numește? Tony. Îmi dai voie să vorbesc cu el? Da, Tony, mă auzi? da, Salutare. salut. Ce este acea clădire? Este locul familiei mele de suflete. Așa a fost perceput. Câte suflete sunt în familia ta? 8. Ok. Și unde este ghidul tău spiritual? Nu am. Eu sunt ghid spiritual. Ok. Vreau să te testez. Cum de ești tu un ghid spiritual atât de tânăr? Arăt cum vreau eu. Poți să-ți alegi orice înfățișare vrei? Bineînțeles. Super. Poți să schimbi înfățișarea oricând vrei? Da. Perfect. Atunci vreau să schimbi acum înfățișarea într-o brunetă cu ochii albaștri, părul lung, întins, îmbrăcată într-o rochiță de in lungă. Nu vreau să fac asta. De ce? Nu ne jucăm aici. Nu vrei să faci sau nu poți să faci? Pot să fac, dar nu vreau. Și ce ți se pare ție a fi o joacă chestia asta? Păi uite așa. Tu vrei să Păi te joci? dacă, Nu doresc să fac asta. dacă tu îmi dai răspunsuri, păi uite așa, atunci îți dau și eu un răspuns care nu văd nicio inteligență în el și îți spun că nu am încredere cine ești tu. Sunt ghidul Liviei. Ok. Faptul că ți-am cerut să te schimbi, nu ți-am cerut să te schimbi într-o femeie dezbrăcată. Deci ți-am cerut și ți-am dat atâtea detalii pentru că chiar vreau să văd dacă poți să o faci. Nu de altceva. Și dacă poți să o faci, înseamnă că pot avea încredere în tine și în spusele tale. Deci, din punctul meu de vedere, nu mă joc, prietene. Bine, o să fac. Perfect. Fă-o și lasă-mă cu Adrian. Adrian?
Da. Să-mi spui dacă se întâmplă ceva sau ce se întâmplă. Da, se transformă. Ok, descriem făptura pe care o vezi. Da, o femeie frumoasă, păr brunet, lung, ochi albaștri și îmbrăcată într-o cămașă de in. Care este numele ei? Tot Tonie, deci el se consideră suflet bărbătesc. Dar și-a schimbat cearea. Da, era o întrebare capcană. Ok, bun. Mă las să vorbesc chiar și cu Toni, te rog. Da, Toni, da, mulțumesc frumos. Putem continua? da. Ok. Ce reprezintă Livia pentru tine? Este un spiritele pe care le am în grijă. De cât timp ești tu ghidul spiritual al Liviei? De când a venit în familia de suflete. De cât timp a venit în această familie de suflete? 3500 de ani pământești. Ok. Înainte de a veni în familia aceasta de suflete, în care familie a fost sau unde a fost? Nu a fost încarnată. A fost doar un suflet tânăr. Ok. Și dacă a fost un suflet tânăr, asta înseamnă că nu a avut familie de suflete? A avut. Ca să înțelegi un fel de școală unde sunt suflete tinere cărora li se arată posibilități de încarnare pe pământ. Pe pământ pentru că acolo vroia ea, intenționa să se încarneze acolo. De ce a ales Pământul și nu altă planetă? Pentru că îi se potrivește. Ok. Bun. Vreau acum să le iei pe Adrian și să mergeți la Livia și când ajungeți acolo să-mi spuneți, ok? Da, Lasă-mă cu Adrian. Adrian, da. să-mi spui când ajungeți. Am ajuns să o percep stând pe un scaun. Înăuntru, afară. Într-o percepând stă la o masă pe un scaun. Ok. Cum percepi corpul ei energetic? Da, cum încep să-l percep? Ok. Ce culoare este? E roz. Are cumva pete închise de culoare pe corpul ei energetic? Nu percep asta, doar zone mai deschise care, nu știu de ce percep că ar trebui să fie mai închise la culoare. Ok. Întreabă-l pe Tony. Cum? Da. În sensul că ar trebui să fie mai spre purpuriu, acel roz. Întreabă-l, te rog, pe Tony
de ce sunt acele pete mai deschise pe corpul Liviei? Din ce cauză? Da, sunt zone cu lipsă de energie. Deci au o vibrație mai joasă. Ok. Unde sunt situate acele zone cu vibrație mai joasă? În partea dreaptă a abdomenului percep mâini, Da. Mhm. puțin pe cap. Ok. Bun. Sesizezi și picioare. Părțile de Adică jos. piciorul drept. Ambele au lipsă de culoare. Ok. Percepi, vezi, simți că ar fi o existență în plus care nu are ce căuta acolo cu Livia? Nu, dar a avut în alte, Poftim? a avut în alte vieți. Întreabă-l, te rog frumos, pe Tony, care este numele astral al Liviei? Alia. Alia. Conectează-te telepatic sau transmite un gând telepatic Aliei, spune că o saluți și dacă este dispusă să comunice cu noi și să ne ajute la rezolvarea anumitor probleme. Da, m-am conectat. Spune că da. Ok, îmi dai voie să vorbesc cu ea? Îmi dai voie să vorbesc cu ea? Da. Alia, mă auzi? Da. Bună, ce faci? Salutare. Poftim? Salutare. Ok, ce faci? Așa. Binișor. Adică și cu bune și cu rele? Da. Super. Care sunt alea rele? Păi nu mă simt chiar întreagă. Cum așa? Din ce cauză, din ce motiv nu te simți întreagă? Pentru că îmi lăsa bucăți din energia mea în alte vieți. Unde? În amintirile din alte vieți, practic. De ce ai făcut asta? Pentru că încă nu știu gestiona bine
aceste treceri. Cât la sută energie tu acum? 48. Am venit cu prea puțină. Ok. Trebuia să vin cu mai multă energie. Ai 48% energie. Cu câtă energie, cât la sută din energia ta ai venit în trupul Liviei? 48. Ok. Deci cu 48% din energie am venit la încarnare în viața asta. Câtă energie ți-ai lăsat sus? Restul. Însemnând? 52. Bun, Alia. Dacă tu ai acum 48 de energie, 48% energie în corpul Liviei și ai 52 lăsată sus, câtă energie, câtă procente ai lăsat în amintirile din viețile trecute? Nu înțelegi, nu sunt procente. Nu se poate calcula, sunt traume adunate, sunt suferințe, sunt întâmplări nefericite. Nu-i energie procentuală. Sunt suferințe adunate acolo. Nu-i că am pierdut o energie și am lăsat-o în alte vieți. E greșit așa. Ok, atunci explică și mie să înțeleg fenomenul. Aceste traume sau aceste energii negative din aceste traume din viețile trecute te afectează în viața actuală? Da, sigur. Destul de mult. Ok, și când ai venit în această încarnare, de ce ai ales să vii cu aceste traume din alte vieți? Nu aleg. Asta nu se alege. Asta este în funcție de evoluția spirituală. Cât ești mai evoluat, cu atât le lași mai mult deoparte. Ok. Bun. Bun. Alia. Ai zis că ești dispusă să colaborezi cu noi. Sigur, doresc. Perfect. Lasă-mă te rog cu Adrian. Adrian, Da, spune-i te rog lui Tony să creeze un duș cu apă energetică da, și Alia să intre sub acest duș cu apă energetică și să-mi spui cum arată acea apă energetică care curge de pe ea. da. A intrat. Ok. Arată un gri verzui. Ok. Mult.
Când se termină procesul de curățare, să-mi spui? Gata. Ok. Roagă-l acum pe Tony să creeze un perete din energie lichidă Da. și spune-i Aliei să treacă prin acest perete din energie lichidă și să-mi spui ce rămâne prins în el. Trece. Energii. Energie au rămas. Ok. Sunt cumva aceste energii mișcătoare, ca să zic așa. Nu. Totul e inert. E inert, deși văd ceva stringuri care au rămas cumva de la vreo entitate. Ok. Unde au rămas aceste stringuri? În perete. Așa arată. Ok. Roagă, te rog frumos pe Alia să-ți spună de unde sau de la cine provin acele stringuri. Spune că de la un demon, 5 vieți în urmă. Mhm. Foarte fain. Și spune că a scăpat de el, doar că le-a lăsat el, acel demon, ca dacă are nevoie să mai intre, să conecteze ușor. Să intre unde se conecteze cu cine? Cu ea. Ok. Bun. Roagă-l acum pe Tony să ia toate acele ceea ce sunt prinse în acel perete energetic, să le pună într-un săculeț din energie și să le arunce în soare. Da, a făcut-o. Ok. Lasă-i puțin acolo și fă doar un pas înapoi în tinerețea Liviei până la vârsta de 5 anișori ai ei și spune cumva dacă acel demon din alte vieți a încercat să se manifeste în această existență la acea vârstă. A încercat, dar spiritul ei a fost suficient de puternic să respingă un atac major. Ok. A, Poftim? a avut în alte vieți atac major. Am văzut scene. Ok. Acest atac, să-l numesc așa, sub ce formă a vrut să-l manifeste acest demon? Boli. I-a adus în trecut. A avut lepră mai
în altă viață. Ok, în viața asta clar nu a avut lepră. A avut în altă viață. Ok, super. A încercat cumva acest demon să intervină în viața actuală a Liviei sub vreo formă sexuală? Da, a încercat să intre prin diverse mijloace. Dar nu a reușit o dominare totală. Ok. Cum a încercat această dominare sau încercare de a pătrunde în această viață a Liviei printr-o metodă sexuală, ca să mă exprim așa? Da, a încercat să, folosindu-se de stringuri, să dea anumite stări și sentimente Hmm. care nu ar fi naturale corpului ei. A încercat să îi producă stări de excitabilitate? Da. Da, deci nu ar fi naturale corpului ei acele stări, deși unele corpuri sau unele spirite ar avea o tendință naturală spre a avea astfel de stări. Deci, mai pe românește vorbim despre un incubus. Da. Dar el n-a fost prezent, cumva a intrat, A încercat. a încercat, deci intra, dar nu e asta cumva la distanță. Da, am înțeles. Ok, bun, perfect. A mai rămas ceva din energia acestor încercări și puțin mai încolo în tinerețea ei sau acum în viața ei prezentă? Cum că stringurile sunt scoase, ar trebui să dispară complet. Eu știu că au dispărut complet, dar eu am întrebat dacă înainte, când erau stringurile active, dacă o mai puteau influența într-un fel sau altul. Da. De mai multe ori. Bun, perfect. A zis că Tony a aruncat absolut toate mizeriile care au rămas în acel perete, da? Da. Ok. Ce culoare este acum Alia? Da, e roz și are câteva punctulețe purpurii. Ok. Adrian, Destul de evoluat pentru vârsta ei mică. mai acum mă uit pe tabel și văd că rozul e cam nivelul 1. Roz, dar are și tente mai închise. Da, ok. Bun. Întreabă, te rog frumos, pe Alia, de unde provin problemele și simptomele și durerile de la piciorul drept, genunchiul drept
și șoldul drept al Liviei? Da, în viața în care a avut acea boală, lepră, au fost părțile cele mai afectate de boală. Ok. Cum Hristos a manifestă lepra? Ce se întâmplă cu corpul uman care are lepră? Chiar nu știu. Da, se atrofiază și mușchii și Mhm. Și da, practic atunci Alia a venit cu problema aceea în corpul Liviei. da, o umbră a problemei, practic. Deci, practic, problema care există la piciorul, genunchiul și șoldul drept al Liviei îi se datorează Aliei. Da, Super! Acum că Alia este perfect curățată, ar trebui să dispară imediat și problemele din corpul fizic al Liviei. da. Bun. Întreabă-te rog frumos pe Alia, cine sau ce tot îi spune în cine sau ce este vocea care îi spune în minte Liviei pleacă, pleacă, pleacă din această relație. Ea, Alia. Ok, super. De ce îi spune asta? Ce vrea să-i transmită prin asta? Uite, acum are posibilitatea să-i dea amănunte. De ce îi spune să plece? Pentru că e teamă că relația asta va influența evoluția spirituală într-un mod în care nu i-ar conveni Aliei. Dar din punct de vedere uman, nu ar fi o problemă relația. Deci e cumva un conflict. Ok, este un conflict. Ok, este un conflict. Deci, Alia era vocea interioară a Liviei care tot îi spune acest lucru. Da. Acum depinde de ea dacă ascultă vocea sau nu ascultă. Percep că nu influențez asta. Ok. Ce a venit să învețe în această existență Alia? Aș gestiona singurătatea. What? Ce? Să-și gestioneze sentimentele de singurătate. Cum Dumnezeu să facă asta sau de ce să facă asta? Pentru că, practic, în nicio relație pe care a avut-o nu i-a dat sentimente de împlinire sau sentimente că ar fi relația perfectă, să zici că ești cu cine ți-ai dorit în sensul de
A fi împreună cu cineva, nu a te simți mai singur sau singur. Mai sincer să fiu, habar n-am de relațiile Liviei, câte au fost, cum au fost, cu cine au fost, nu știu. Ok. Bun. În relația actuală care o are Livia cu bărbatul cu care este, a mai avut vieți împreună în trecut? Că doar nu în viitor, ce bou sunt și eu. Nu. Au avut Câte? de o colaborare. Nu fac parte din aceeași familie de sete, dar au mai colaborat. Ok. Acum, în această existență în care au venit împreună, tot la fel este o relație de colaborare? Da, fiecare spirit încearcă să obțină ceva în sensul evoluției. Da, ceva, adică o lecție. Ok, bun. Mi-ai zis ce trebuie să învețe Livia, ce trebuie să învețe partenerul ei din această colaborare. Să perceapă, să simtă relație, să aprecieze relațiile cu spiritele mai evoluate decât el. Poate să se masturbeze. Adică, Nimic. Mi-a scăpat. Bun. Ok. Mai. Bun. Mai este ceva de făcut la Alia? e curată. Ok. Templul vindecării. Are Mhm. Spune, roagă-l pe Tony să o ducă pe Alia acolo în templu vindecării și când ajungeți să-mi spui cum arată, să-mi spui că e un pom în copac. Măcar să o ducă într-un boschet. Am ajuns Poftim? am ajuns la un bazin cu apă. Mișto, sper că nu-i plin cu pirania. Nu. Rechini? Nu. Balene ucigașe? Nu, apă curățătoare. Nici măcar lipitori? Nu. Ok, super. Atunci să intre acolo. Și las-o să se curețe, să se încarce cu energie cât este nevoie. După care să-mi spui, te rog. Gata. Iese. Ok, e curată? Da. Măi, în bazinul ăla a intrat îmbrăcată sau dezbrăcată? Percep corp energetic. Nu fizic. Deci acolo jurie, nuditate pe față. Ok. Aduceți-o înapoi pe Alia Da.
Și spune că se poate așeza din nou în corpul fizic al ei și să-mi spui dacă se pliază perfect corpul energetic peste corpul fizic. Da, Da? da. Ok. Super. Bun. Ok. Mulțumește. Mulțumește și lui Tony și spune că se poate întoarce înapoi de unde a venit. Iar acum, iar pe Sancturias și roagă-l să te ducă să-l întâlnești pe Bert Hellinger. Am ajuns. Wow, rapid, nu glumă. Ok, unde ați ajuns? Am ajuns într-un orășel, așa-l percep, Uh-huh. de la o masă, afară. Beau cafea. Foarte tare. Cum arată? Barbă. Poftim? Cu barbă îl văd. Ok. Salută-l și întreabă dacă poți să servești tu o cafea lângă el și dacă ne poate ajuta cu câteva răspunsuri. Da. Da, poți să bei cafea, da, poți să îl întrebăm. I-a spus la aia să aducă cafea. Marfă, care e aia? De acolo, de la terasă, care servește. Este multă lume la acea terasă. Mai sunt vreo doi bărbați. Unde este situată acea terasă? Nu știu. Întreabă. Germania. Foarte tare. Ok, poți îmi dai voie să vorbesc cu ea? Da, Bert, mă auzi? da. Hola, ce faci? Bine, savurez o cafea. Cu lapte, fără lapte, Fără. dulce? Nu. Deci ție îți place cafeaua? Naturală. Ok. Ce vârstă ai acum? 47 de ani. Ok. Ai auzit ceva de un anumit domeniu pe care societatea umană îl numește acum constelații familiare? Da, Ok. Cunoști ceva despre acest domeniu? da, cunosc. Ce anume? Poți să-mi dai și mie detalii? Da, în America am descoperit acest domeniu. Poftim? În America am descoperit
informații despre acest domeniu. Mai precis unde în America? America de Nord, America de Sud? America de Nord. Ok. Despre ce informații vorbești tu că ai descoperit? Am văzut la indieni. Ok. Cum încercau să acceseze anumite informații din trecuturile familiilor lor. Practic este o oglindă a hipnozei. Acesta este hipnoză. Dar pot fi interferențe. De la cine sau de la ce? De la alte spirite și de la alte entități. Ok. Cine a inventat această tehnică? Tehnica e foarte veche. Are sute de ani înainte de eu. Înainte de? O descoperi eu. Ok. Și după ce ai descoperit-o tu, ce ai făcut cu această tehnică? Am încercat să o dezvolt în sensul de a o plia cerințelor zilelor mele pentru a nu fi acuzat de una alta. Una alta fiind ce? La ce te referi? Păi, că aș colabora cu demoni sau ceva. Am încercat să o curăț cumva de influențe negative. Și ai reușit? Ai găsit o metodă? Da, am reușit parțial să merg pe linie de ADN. Ok. Această măsură de precauție, să mă exprim, ai dat-o mai departe, ai învățat pe altcineva să o pună în practică în afară de tine? Da, am avut un discipol căruia am explicat asta, dar ceea ce a dat el mai departe nu, nu mi-a plăcut. De ce? A deviat de la ceea ce am făcut eu. Ok. Deci, practic, ce se întâmplă în aceste constelații, se intră în contact cu familia de suflete, ca să mă exprim așa, cu strămoșii. Da, dar ceea ce nu știu mulți, spui că, uite, îți dau un exemplu, că am intrat, să zic, în contact cu străbunica mea, de la care am moștenit. Am avut o traumă și am moștenit, să zic, dar subiectii nu știu că, de fapt, străbunica mea am fost chiar eu. Deci, practic, prin constelație, tu ți-ai accesat viața anterioară când ai fost tu, de fapt, străbunica ta, ca să mă exprim așa. Da.
având în vedere că există familii de suflete, de Și multe omul ori se repetă încarnări. Asta e o chestie foarte interesantă. Da, se repetă Super. încarnări de la suflete din aceeași familie. Ok, perfect. Bert, fii atent o chestie. Dacă tu în constelația aia, practic, ai mers în viața în care tu erai străbunica ta, practic, tu erai una și aceeași entitate, același corp energetic, același spirit, da? Da? Și nu ai putut cumva să aduci experiența de viață din existența de străbunică înapoi în existența ta care ai avut-o? Ba da, pentru că am aflat ce s-a întâmplat atunci și am făcut legăturile cu suferința din ziua de azi. Foarte tare. Deci asta e o modalitate beton prin care poți practic să-ți aduci înapoi anumite cunoștințe care le-ai avut și nu ți le mai aduci aminte în viața actuală. Da, Super. este o accesare a memoriilor șterse dintre vieți. Da, indienii sau asta. Ok. Bun, Bert. Mai mulțumesc mult Plăcere. pentru aceste informații. Poate o să mai bem o cafea împreună vreodată. Ok? Da. Bun. Lasă-mă cu Adrian. Adrian, Da. roagă-l acum încă o chestie pe Sancturias să te ducă unde este Ioan acum. Am ajuns la o familie de suflete. Ok, cum este? Zâmbitor. Ok. Unde ai voie să vorbesc cu el rapid? Da. Ioan, mă auzi? Da. Salutare! Ce faci? Bine. Uite, mă bucur aici. De ce te bucuri? Pentru că mă simt împlinit. Ok. Vreau să-mi spui când a fost ultima dată când noi doi ne-am întâlnit. Când ai făcut autohipnoza. Wow. Ok. La asta chiar nu mă așteptam. Și ce am făcut eu în acea autohipnoză? Ce am făcut noi împreună în acea autohipnoză? M-ai căutat. Da. Pentru ce sau pentru cine? Pentru tine. Tine în primul rând și pentru prietena ta. Ceea ce am făcut în acea autohipnoză, acele dezlegări, am văzut că au început să aibă efect.
Au efect. Ok. În viitor poți să te mai deranjezi și să-și cer ajutorul? Oricând. Super. Mulțumesc mult. Cu drag. Poți să mai mă ajuți cu o singură informație, te rog? Da. Ai idee de o anumită terapie care este folosită de anumiți oameni, numită terapia Bowen? Da. Ok. Atunci vreau să-mi spui, în momentul când cineva face acea terapie și simte că îi se furnică brațele, practic atunci ce se întâmplă? Dă energie, preia energie de la pacient? Da, cel care e terapeut trebuie să aibă capacități. Altfel nu are efect. Ok, ok. Dacă... Pas de puncte care trebuie să le activeze. Puncte energetice. Foarte bine gândite în terapia Bowen. Ok. Acești terapeuți care au aceste capacități speciale, în momentul când fac terapie și simt anumite energii în brațele lor, ce înseamnă acele energii? Că dau ei de la ei energie pacientului sau că preia energia negativă din pacientul respectiv? Dau ei energie. Oh, Energie vindecătoare. ok. Auzi, se pot face... Mă abțin. Era să zic o prostie. Și cu tine nu vreau să vorbesc prostii. Bun, Ian. Bun, mulțumesc mult de tot. Ținem legătura. Lasă-mă cu Adrian. Adrian? Adrian, mă auzi? Da, Ești bine? Ești ok? da. Super. Mulțumesc. Te doare ceva? Puțin am orțit. Ok, este normal. Mulțumește lui Sancturias și spune că se poate întoarce înapoi de unde a venit. Da. Iar acum o să număr de la 1 la 5, iar la 5 revin apoi în corpul tău și în mintea ta, aducând înapoi cu tine toate beneficiile și informațiile din această terapie. 1, 2, 3, 4. Te-ai reincorporat complet, ești liber, ești liniștit, simți cum se întorc înapoi toate energiile tale. 5. Deschide ochii.